urmărește tot din prevederile constituționale, unde se spune că orice persoană are dreptul să aleagă și să fie aleasă. Nu spune că orice partid poate fi ales sau să aleagă. Pe urmă mai spune că se pot constitui în partide politice, în organizații de diferite tipuri. Libertatea de convingere și de asociere e garantată de Constituție. Dreptul de a fi ales și a alege este al persoanei, nu al partidelor. Dacă prin formula legii electorale se favorizează partidele și unele din partide, este o mare problemă. Eu aș spune chiar că sunt prevederi parțial neconstituționale în legea electorală, pentru că favorizează persoane care pot ajunge în Parlamentul României pe o formulă ușor nedemocratică, cel puțin. Adică democrația presupune... Sau mai ușoară decât a unui independent. Spune asta cu mult mai ușoară. Doar că spune așa, poți ajunge parlamentar cu câteva sute de voturi. Se încalcă principiul reprezentativității, care e principiul de bază al democrației. Cum să reprezinți cu 300 de voturi, sau cu 500 sau cu 1000, versus altul care cu 36.000 nu intră în Parlament, doar pe principiul acela redistribuirii, care este o struțocămilă electorală făcută în scopul de a acapara mandatele neatribuite celor care n-au atins pragul electoral și să ne însușim număr de parlamentari partidele care au trecut pragul și care sunt mai mari. Din punctul meu de vedere, astfel de situații ar trebui să genereze un minus de parlamentari în Parlamentul României, adică ai prins număr de voturi care îți dau dreptul să fii în Parlament, ești parlamentar. Ești sub prag, nu intri, indiferent pe ce formulă. E ca și cum ai spune, dau examen de admitere sau de bacalaureat, trec cu nota 5, dar n-au trecut suficient. Hai să trecem și pe cei cu nota 3.